ai Java Sax, faptul că tu trebuie să scrii pentru ceva simplu tare mult cod, asta uneori doare. Faptul că tu ești redundant, începând la declarare la o structură de date destul de simplu, cum ar fi, nu știu, hashmap, trebuie să scrii hashmap, bla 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 bla, egal cu new hashmap și iarăși bla bla bla. Bun, asta are sens odată ce tu știi limbajul, nu o să explicăm de ce. Dar când tu ești un newbie sau ai trecut de la un limbaj la altul, asta destul de weird arată. Dacă Java nu îți rezolvă problema ta într-un mod rapid, atunci limbajul este unul pentru tine. Atunci îți Sax. Asta e realitatea. Și vorba nu despre Java, dar despre orice alt limbaj. Străduiți-vă tot timpul să alegeți limbajul să vă rezolve problema, nu invers. Problema să o alegeți independent de limbaj. Uneori ai limitări la nivel de shared memory care se întâmplă la programare paralel. Faptul că tu îți alegi Java să faci un program unde tu ai o mulțime de multithreading, asta e foarte bine, dar iarăși sunt și limitări. Și limitările apar anume la colecții care tu le folosești pentru bucățica și memorie care își arută de toate firele de execuție. Și problema e că așa, peste cap. Dacă tu ai alegere între a folosi multiple threading sau nu, mai bine nu. Totally nu. Asta 100%. Bun, și weird în Java, mecanismul cum au implementat la nivel de Lambda Expressions, care nici nu erau până în Java 8, dar ele au apărut odată cu streamurile. Bun, tu poți să le folosești destul de ciotca, dar și se întâmplă când odată vrei să folosești, de exemplu, să handluiești o excepție cumva înăuntru la o lambda expresie. Considerând că tu, dacă ți apare o expresie checked, care tu ești obligat să o tratezi, trebuie să faci, de exemplu, un try catch sau ceva de genul. Și ești în lambda știind că după compilare ea se transformă în, pur și simplu într-o clasă anonimă. Asta se întâmplă destul de straniu și acolo spune și așa, pur și simplu, un cârnaț de cod care se duce așa într-o parte și tu ești nevoit să faci un try catch și așa mai departe, că asta arată straniu într-un limbaj și asta e urât și că asta e minus mai la Java, de exemplu. Dacă în bucata aceea de cod tu folosești niște metode care sunt posibile să arunci eroi checked, tu ești obligat să o tratezi. Iarăși apare o mulțime de wrapperi la cod, o mulțime de cod în plus care tu nu vrei să-l pui la început și te întrebi de ce au făcut ei așa. Fondatorii la Java au înțeles poate că asta a fost o eroare inclus, că au inclus eroi care tu ești obligat să-l tratezi. Dar asta e Java. Da, that's why Java sucks.